Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi, care sunt mesajele pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem mesaje pentru tine. Bun, a început citirea. La bază avem regele pământului, regele de monede, adică 6 de monede. O legătură aici foarte puternică cu sfera financiară pe care o simt pentru cei mai mulți dintre voi. Poate să fie de asemenea și o perioadă în care voi sunteți foarte înrădăcinați în propriile convingeri, vă concentrați foarte mult pe sfera materială, pe confort, pe partea de alimentație, pe bani, pe partea de sănătate, dar ce văd aici este, bineînțeles, o perioadă în care tu reușești să te așezi, reușești să dai dovadă de foarte multă înțelepciune. Unii, uite, avem nebunul, deci poate e un moment în care, nu știu, se ivește o nouă sursă de venit, poate să fie și un cadou pe care îl primiți sau o cheltuială, da, care apare. Dar oricum ar fi, cu regele ăsta de monede, mie îmi transmite foarte clar faptul că ești într-o perioadă în care planul material este extrem de important pentru tine. Pentru tine avem valetul de spade. Da? Deci o perioadă în care ești curios, vrei să explorezi tot felul de lucruri, vrei să înveți tot felul de lucruri. De asemenea, este și o perioadă în care văd că vorbești foarte mult. Poate să fie și un moment în care, uite, ești foarte comunicativ cu prietenii, cu oamenii din jur, dar mai văd și oameni foarte curioși în jurul tău. Mai văd aici de asemenea și un personaj care poate spiona. Da? Hai să vedem despre ce e vorba cu valetul de spade. Wow! Avem așa, cavalerul de spade, 9 de spade și 4 de cupe. Uite, e cineva aici care reacționează într-un mod dur, impulsiv. Putem să discutăm și despre o persoană care face lucrurile foarte rapid în jurul tău. Mai discutăm și despre un moment cu acest cavaler de spade în care tu e ca și cum ai explorat ceva, ai aflat ceva și acum ești gata de schimbare, ești gata să faci diferite lucruri în viața ta. Perioadă de agitație mentală, simt eu, dar poate să însemne și un moment în care vrei să te revolți sau vrei să elimini din viața ta, da, uite, aceste lucruri care nu îți dau pace, pentru că văd o persoană aici obosită, plictisită, poate e cineva care tot așteaptă răspunsuri. Poate să însemne și un vis ciudat pe care l-ați avut. E acea energie de eliberare, simt eu. Uite, avem 7 de spade. Da? Deci un moment în care fie ai prins un hoț prin jurul tău, fie ai prins pe cineva cu minciuna, pentru că totuși 7 de spade înseamnă și un hoț. Da? Pentru unii poate să însemne și un moment în care fugiți de voi, da? Vă mințiți pe voi. În casă, în familie, avem faetonul, o realizare pentru casa ta, pentru familia ta, cineva care îți vine în vizită, o călătorie pe care o poți face împreună cu familia ta, dar pentru unii poate să însemne și o mutare. Ce mai văd aici e că ești într-un moment în care reușești să păstrezi un echilibru în viața ta, între minte și inimă, între partea practică și partea teoretică. Faetonul. Poate să fie și un moment de curaj pentru tine în plan personal, dar totuși cu faetonul aici eu văd pentru cei mai mulți dintre voi o victorie. Poate e un eveniment mare în casă, în cercul de prieteni. Spânzuratul 6 de monede, o legătură cu zodia Pești. Poate e un moment în care începi să vezi altfel lumea, da? Începi să cheltui banii diferit, începi să vezi altfel valoarea banilor. Pentru alții poate să însemne și un moment în care pot fi probleme financiare sau poate să fie o amânare aici în plan personal legat de o achiziție. Adică vrei să cumperi ceva și amâni. Pentru alții poate să însemne și un moment în care
începeți să vedeți diferit ideea aceasta de cheltuială. Mai vreau o carte. Judecata. Poate e un moment în care ai luat o hotărâre importantă pentru tine. Este o hotărâre pe care poate ai împărtășit-o cu ceilalți membri din familie. Pentru unii poate să însemne și o revedere, dar, atenție, avem aici așa, asul de monede, marele preot, cavalerul de cupe și asul de bâte. Da? Deci pentru unii poate să însemne și o nouă iubire care apare la orizont și care, bineînțeles, vă ajută să vă schimbați puțin perspectiva. În curând, 2 de bâte, uite, o călătorie îndepărtată pe care o poți face. De asemenea, în curând, văd aici și o veste care apare de la drum lung. Poate să fie și ceva care se stabilește și cumva are legătură cu un viitor mai îndepărtat, da? Îți faci planuri cu cineva, dar 2 de bâte poate să mai însemne și o pauză. Regele de spade, 4 de monede. O legătură aici, uite, cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. În curând văd aici o persoană foarte sigură pe ea, ușor încăpățânată, dar în același timp este o persoană pe care vă puteți baza. E cineva care face niște planuri, niște strategii pentru a se apropia de tine sau cineva care îți propune ceva pe termen lung, poate să fie și asta. Poate e o veste aici care are legătură fie cu o companie, fie cu ceva important. Patru de bâte, regina de spade, din nou elementul de aer. În curând văd aici o discuție la rece, da? Și niște planuri pe care vi le faceți pe un termen mai lung, dar sunt niște planuri foarte bine puse la punct, foarte bine bătute în cuie. În curând. 2 personaje, da? 2 vești de la 2 instituții, 2 firme sau o discuție pe care chiar tu o ai cu cineva de la egal la egal, dar e o discuție cumva foarte sinceră. Uite, avem asul de bâte. Parcă e o veste bună, dar care cumva îți dă o siguranță pe termen mai lung sau e o veste bună, dar care ține de un proiect sau de un demers care durează mai mult timp. Sau dacă aștepți aici de mult timp o veste, aceasta poate veni. În viitor, 5 de apă, da? 5 de apă, da? Poate să fie o schimbare din punct de vedere emoțional aici, dar ce văd aici în viitor e un personaj care are niște regrete, care se uită spre trecut. E un personaj care cumva e nevoit să lase în urmă tot ceea ce a crezut. Sunt niște regrete, e o suferință aici cuiva în viitor. Ia să vedem despre ce e vorba. Cu regele de bâte, da, deci are legătură cu regele de bâte, 5 de cupe. Deci e un regret, e o problemă care are legătură cu un bărbat. Bărbatul ăsta fie este în zodie de foc sau are marcaj pe foc, adică berbec, leu, săgetător, fie pentru unii este vorba despre o persoană căreia îi place foarte mult să-și trăiască viața, să se bucure de toate plăcerile astea de zi cu zi. De asemenea, poate să însemne și cineva care știe bine să negocieze, cineva care știe foarte bine să-și impună punctul de vedere. Poate să fie și asta. Dar eu așa aș merge aici că e vorba de un personaj care nu e foarte serios, da? Sau poate omul ăsta are o problemă. Mai vreau o carte. Avem diavolul, justiția, o legătură cu zodia Capricorn, zodia Balanță în viitor. Văd aici o persoană foarte stăpână pe sine, da? Poate să fie cineva care regretă un compromis, poate să fie cineva care consideră că îi se face o nedreptate, poate nedreptatea asta are legătură cu banii sau nedreptatea asta are legătură cu faptul că omul ăsta simte că pierde controlul fie asupra ta, fie asupra unei situații anume.
Sau pur și simplu poate persoana asta are o problemă în general și vine către tine. Dar în același timp văd eu și o conștientizare. Totuși avem 4 arcane majore aici. O legătură cu zodiile următoare: Taur, Fecioară, Vărsător, Berbec, Scorpion. Deci poate e cineva din jurul tău care trece printr-o pierdere emoțională, printr-o dezamăgire. Pentru unii poate să însemne și că în viitor vă dați seama de faptul că, nu știu, v-ați pierdut timpul într-o relație sau v-ați pierdut timpul într-un proiect, în ceva ce nu era pentru voi. Ce nu știi tu, asul de monede, ce nu știi tu e că începe o nouă etapă pentru tine din punct de vedere financiar. Poate să fie un nou loc în care mergi, poate să fie un succes din punct de vedere material, poate să fie vorba despre un loc nou, fizic, da? O casă nouă, un teren nou, un loc nou în care călătorești. Pentru alții, ce nu știți voi aici are legătură cu o nouă etapă care se deschide în viața voastră. Dar poate să însemne asul de monede și un cadou pe care universul ăsta vi-l oferă sau cineva din jurul vostru e dispus să vă ofere cadoul. Hai să vedem asul de monede. Și avem așa, 7 de bâte, asul de cupe. Ce nu știi tu? O persoană curajoasă. Cineva care urmează să-ți dea o veste bună. Poate să însemne și faptul că tu, poate în acest moment, treci prin niște schimbări din punct de vedere emoțional și ai mai mult curaj și știi mai bine cine ești și atunci, din acest motiv, începi să vezi adevărul din viața ta. Da? Dar pentru alții văd eu aici și o persoană nouă care cumva se uită către tine, ar vrea să se apropie de tine, ar vrea să te cunoască mai bine. Avem și un as de spade, cavalerul de cupe, asul de monede din nou, deci e cineva aici, simt eu din umbră, da, care ar vrea să te cunoască sau care ar vrea să se apropie mai mult de tine. 2 de cupe, uite, o întâlnire, o împăcare, un cuplu nou care s-a format în jurul tău și tu încă nu știi. Sau e ceva legat de un cuplu. Ceva, uite ce s-a întâmplat probabil la o vreme de seară sau într-un moment complicat. Hai să vedem și acest tarot ce spune. Da? Ce nu știi tu? Gânduri și discuții în contradictoriu. Cineva care se gândește că dacă tu ai afla aceste lucruri, v-ați certa sau ați avea niște discuții în contradictoriu. Mai vreau o carte. Și ce mai avem? O casă în oraș și o victorie. Deci poate e o bucurie, o realizare care se petrece undeva prin jurul tău și poate tu încă nu ai aflat, da? Încă nu te-a sunat să-ți spună, încă n-ai primit e-mail-ul, încă n-ai primit confirmare. Poate să însemne și că oamenii te percep ca fiind într-o energie nouă. Ia uite, avem un cadou. Un cadou. Bani mulți. Deci cineva care vrea să-ți ofere un cadou, cineva care vrea să-ți facă o invitație, poate cineva care ar vrea să te invite undeva, dar nu are curajul necesar. Mai vreau o carte de aici. Hai să vedem ce nu știi tu. O veste onorabilă și vei reuși ce gândești. Deci ceva e ca și realizat în jurul tău. Poate să fie și că, repet, cineva tot se străduiește aici să-ți dea o veste bună. Avem niște musafiri. Uite, o bucurie mare. Deci tu nu știi aici despre o bucurie mare pe care cineva o are. Și abia așteaptă să vină către tine să-ți împărtășească. Pe neașteptate, mesagerul de foc. Pe neașteptate, niște mesaje așa rapide care apar. Văd o persoană foarte entuziasmată, foarte energică, pasională, o persoană care se grăbește, cineva care face multă mișcare. E un personaj care are mintea în flăcări, e o persoană care mereu are idei, mereu e pusă pe aventură, mereu e dornică să experimenteze lucruri noi. Poate să însemne și un flirt rapid, da, care apare. Ok.
Pe neașteptate, wow! 7 de monede, steaua și 5 de spade. Și mai avem și marele preot, ok. Avem 2 arcane majore, o conexiune pentru unii cu un vărsător sau cu un taur, dar ce văd aici, pe neașteptate, e că se află un adevăr sau se rezolvă ceva legat de o așteptare financiară. Are legătură cu un compromis în care cineva a stat sau în care poate tu ai stat și probabil vestea asta care apare, curajul ăsta pe care l-ai, te ajută să te rupi din această situație. Opt de bâte pe neașteptate, vești fulgeri care apar, pasiune, iubire. Șase de spade, temperanța, o conexiune cu un săgetător. Pe neașteptate, uite, aici cineva care vine către tine, cineva care vrea să se împace cu tine. Poate să fie și o persoană care vrea să negocieze sau vrea să te convingă de un anumit lucru. Dar din nou apare cavalerul de cupe. Da? Deci pentru unii eu cred că are legătură și cu dragostea toată povestea asta. Ia să vedem noi. Pe neașteptate. Ce personajul ăsta entuziasmat aici? Căsătorie și capcană. Dragilor, cineva vă poate dori, da, să vă prindă într-o capcană legată de ideea de relație stabilă. Și cineva care își găsește cumva uneltele încât să vă prindă. Pe de altă parte, atenție, pentru alții dintre voi putem să discutăm despre un personaj care are probleme într-o colaborare, într-o relație, undeva anume. Pe neașteptate, mai vreau o carte. Uite, niște vorbe dulci pe neașteptate. Da, eu cred că pentru unii e legat de cineva care vine către voi cu foarte mult curaj, foarte entuziasmat sau entuziasmată. Și avem un bărbat matur. Foarte ciudat. Deci avem așa un bărbat matur cu veste bună și lacrimi. Poate e cineva care vine și îți spune despre o veste care creează foarte mari emoții. Sau vestea asta pe de o parte e bună, pe de altă parte nu e bună. Mai vreau o carte. Veste rea, piedici. Deci, și avem boală, casă străină. Deci pe neașteptat, uite, poate e cineva în jurul tău care, nu știu, are o problemă, fie de sănătate, fie de altă natură, dar e cineva care cumva se grăbește. Ce o să te mire, îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni avem aici, ce o să te mire pe tine e o veste care apare și care ține de dragoste, o alegere pe care o vei face în dragoste și ce o să te mire poate are legătură și cu un personaj care e foarte curajos, e foarte adolescentin. Ia să vedem noi ce o să te mire aici. Da. Regele de cupe, 3 de cupe, deci cineva care e matur din punct de vedere emoțional, este o persoană creativă, iubitoare, cineva care vindecă, cineva care are o putere foarte mare. Pentru unii poate să însemne și o primă oficializare a unei relații sau o persoană care vine și îți spune niște vorbe din suflet. Mai văd aici pentru unii o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion, pești. Ce o să te mire? Și mai avem cavalerul de cupe și lumea. Wow! Deci, dragilor, atenție, pentru unii are legătură cu o propunere pe care o primiți din partea cuiva. E o propunere care fie ține de a călători undeva departe, fie ține de a vă petrece viața împreună. Poate să însemne și un personaj care, nu știu, te cunoaște, se îndrăgostește, pentru că pentru unii e vorba, să știți, de cineva nou. În cele mai multe cazuri, da? E vorba de un personaj nou. Cineva care vine și îți propune dragoste, îți propune iubire, îți propune, uite, e cineva care e dispus aici să-și schimbe viața radical. Mai vreau o carte.
Soarele reprezintă bucurie, succes, eliberare, adevăr, vindecare, energie bună. Ia să vedem. Ce zice acest tarot? Ei, militarul, da, deci să știți că e cineva aici care vine și pune piciorul în prag, adică e cineva care vine, impune niște reguli, e o persoană verticală, e o persoană care își ține cuvântul și mai avem aici și o femeie agitată, o femeie nervoasă, evident. Poate cineva care reacționează aici într-un mod impulsiv. Ce o să te mire, uite, și are legătură cu o întâlnire pe care tu o vei avea cu persoana asta. Deci e o întâlnire care mie mi-apare. Avem o revelație, da, și bani mulți. Da, deci e cineva aici care, știu eu, vine către tine, își dorește să se apropie de tine. Dar, repet, e un personaj tare hotărât. Adică omul ăsta chiar e hotărât. Da, și uite, avem tandrețe. E cineva care știe foarte bine limitele. Și din nou, uite, iubire. Hai să vedem un mesaj din acest oracol pentru încheiere. Și avem așa, călătorie interioară, iar apoi avem pauză. Da? Deci poate e un moment în care cineva îți propune să mergeți undeva împreună, să luați o pauză. Pentru că văd aici, uite, niște schimbări foarte puternice. Mai vreau o carte. Este timpul pentru a replanifica. Avem aici. Și aici avem a echilibra, a găsi un punct de mijloc. E ca o inițiere, uite, e ca o lume nouă în care pășești. Eu cred că omul ăsta, nu știu, te duce într-o lume nouă, e o persoană total diferită. Pentru că, repet, în cele mai multe cazuri eu simt că e vorba de un personaj nou. Hai să vedem ce zice și oracolul. Și avem așa, o piramidă, ierarhie, autoritate. Deci poate să fie o persoană cu autoritate, poate să fie o persoană spirituală, o persoană foarte sigură pe ea, foarte stabilă, foarte împământată. Nu uităm, la baza pachetului e și totuși regele de monede, e regele pământului, e regele banilor, el are foarte mult control pe partea materială. Apoi avem așa, bărbat, masculinitate, curaj, protecție. Da? Iar apoi avem lebăda, da? Curaj, încredere în tine, reînnoire. Poate să fie cineva care are foarte mult curaj și își dorește aici ceva pe termen lung. Da? Deci nu e ceva pe termen scurt, e ceva ce durează. Iar ultimul mesaj e copil, inocență, puritate. Parcă e cineva care își dorește o nouă viață alături de tine, își dorește liniște, își dorește foarte multă pace. Iar la bază avem nava, călătorie, descoperire, explorare. Deci e cineva care vă invită să explorați viața împreună într-un alt mod. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.